Armors Prime, vânătorii de fiare. Ierarhie. Chiar e atât de înțelept ca Shockwave să părăsească o armată a fiarelor aici, în laboratorul ăsta sau în oricare altă parte a navei. Adică nici măcar fiara singuratică pe care am avut-o n-a fost atât de compactă încât să colinde pe coridoarele astea fără să le sfârme. Apropo de asta, îmi pare atât de rău pentru pierderea suferită. Mă refeream la laboratorul meu exterior, pe care l-am ridicat în mod expres pentru procedurile de clonare. Cum te gândești la toate, nu-i așa? Suntem atacați. Autoboți? Ilogic. Deși pare să fie o masă enormă în fuzelajul exterior. Acum ne-au găsit. Predaconii posedă un perfect instinct de ghidaj. Și o rezistență uluitoare. Starscream, preia comanda fiarei mele. Eu, stăpâne? Vreau să spun, nici n-aș visa să răpesc o asemenea onoare însuși creatorului. Comanda militară a predaconilor e îndeosebi logică, iar serviciile mele sunt cerute în altă parte. Bine, vânători ai fiarelor. Conform informațiilor primite, Decepticonii ar trebui să dezgroape oasele predaconilor exact de dedesubtul nostru. S-a înțeles, șefule? Wheeljack chiar nu înțelege cine cui se subordonează? Nu l-am autorizat să avanseze fără acoperire. Sunt sigur că Jackie încearcă doar să dovedească ce poate acum, pentru că servește din nou alături de dumneavoastră, domnule. Jackie, așteaptă! Ultra Magnus vrea să... Bla, bla, bla. Distrugători, regula numărul 17. Paznicii nu privesc în sus. Fierării. De asta se așteaptă întăririle. Ah, bolțuri. Te-am uitat înăuntru, puștoaico. Măcar n-am fumat pe nicio săltea de data asta. Bestie mizerabilă,
Eu sunt ofițerul tău, comandant, și îți ordon să te trăști în vizuina ta, acum. A spus deodată! Și de ce, mă rog, a trebuit să aduci băștinașa cu tine? Eu! Pot să vin și eu? De ce nu? Ai cumva circuitele avariate, soldat. Prime v-a spus să-i conduceți pe distrugători în misiunea asta. Am presupus că pe toți. Îți bați joc de superiorul tău? Nu mi-ar trece prin cap, domnule. Puștoaica e un distrugător desăvârșit. Nu-i așa, Bulkhead? Păi, Uite, o fie mică, dar mi-a salvat țeava. A dat gata un insecticon, de una singură. Nerespectând protocolul standard. Ideea e, pot să mă descurc singură. Domnule? Mico a trecut prin situații mai grele și am eliminat inamicul. Avem cale liberă. Bine, acum treci înăuntru. Fă ce știi tu mai rău, aroma supremă e în fond. Nu? Starscream, ești cu fiara? Da, stăpâne, recapitulăm niște manevre de atac. Se descurcă destul de bine. Una din echipele de excavație n-a reușit să raporteze. Voi strânge de îndată escadra mea și voi începe. Aș prefera să conduci atuul nostru proaspăt întors în misiunea asta, ca să vedem dacă predaconul nostru este la fel de competent în a recupera fosile cum e la vânătoarea de autopuți. Ăsta e? Nu, asta e o piatră. Ha! Ca în vremurile de altă dată, nu? Numai că atunci nu trebuia să-mi cer voie să-mi aleg partenerii. Haide, suntem cu toți în aceeași echipă. Hei, vânătorii fiarelor, corect? În timpul ciclurilor prin care a trebuit să trec ca să ajung pe pământ, singurul lucru la care mă gândeam era să refacem echipa noastră veche. Dar nu asta e distribuția la care m-am gândit. Ai făcut un lucru inteligent, Bulk, când ai părăsit distrugătorii atunci, în timp ce eram încă de nota 10, înainte să dea rugina în noi. Stai, credeam că Wheeljack a fost cel care a plecat de la distrugători. Jackie, de fapt, a fugit când distrugătorii au ajuns sub comanda lui Ultra Magnus. Eu mă transferasem deja ca să mă alătur lui Optimus în lupta de la trecătoarea tunetului. Uneori mă gândesc că Jackie crede că eu l-am părăsit pe el. Nu vrei să fii cel care sparge gașca, Bulk. Ce-a fost asta? Orice ar fi, e mare. Și vine cu viteză. Predaconul. Haideți! S-a întors? Accelerează! Stânca nu va rezista la nesfârșit. Trebuie să contactăm baza și să cerem întăriri. Distrugătorii nu cer ajutoare.
Jackie vrea să spună că nu putem contacta la o așa adâncime sub pământ. Miko, trebuie să te scot de aici. O să trebuiască să te cațeri. Nici vorbă! Vreau să ajut! Chiar asta vei face. Misiunea ta, du-te la nava mea ca să-l poți contacta pe Optimus Prime. Da, să trăiți! Nu-mi place sunetul ăsta. Deci... Vom opune rezistență. Aici și acum. În vedere că nava e momentan neocupată, s-ar părea că autoboții au dat peste mica noastră operație de forare. Nici o grijă. Predaconul meu îi va demonta pe intruși chiar începând cu acest moment. A fost o provocare, dar am reușit să îmblânzesc fiara sălbatică. Am învățat-o să se supună tuturor comenzilor mele. Haide, haide! Nu porți armura supremă ca să te aperi împotriva ei? De animăluțul meu? Sigur că nu. De fapt, s-a cam făcut cald înăuntru. Ventilație. Deschideți focul! Hei, cap fiert! Fierării. Asta a făcut nițele avarii. Miko, nu-i așa? Încercai să ajungi la nava asta? Să cheme ajutoare, poate?
vadă cineva de mărimea ta? Ca să vezi, chiar le aduce. Fierării? Băi, n-a prea mers așa cum am plănuit. Orice cadet din primul ciclu știe că o grenadă nu se detonează într-un spațiu închis. Chiar dacă intenționam ca spațiul închis să fie burta fiarei, Domnule, Acțiunile tale sunt în continuare la un pas de a ne face pe toți fieri vechi. dacă îmi permiteți, domnule, predaconul a scăpat, iar Mico e singură afară. cer permisiunea de a-l acoperi, domnule. Dă-i drumul, fă o ruină din ea, la fel cum ai făcut cu distrugătorii. Starscream, raportează poziția. Stăpâne, osul este în siguranță, iar predaconul nostru se ocupă de jucăria pământeană a autoboților chiar în acest moment, la comanda mea, desigur. Nu voi risca să pierd un bun prețios din cauza aroganței tale. Te fac bucăți! Adu-mi bestia înapoi împreună cu prada imediat. Tu poți să rămâi acolo, să-i termini pe autoboți. Da, stăpâne. Presupunând că aș putea constrânge bruta fără creier să... Niciodată nu te supui ordinelor mele. L-ai auzit pe stăpânul nostru, să localizăm autoboții de îndată ce recuperez ceea ce mi-aparține. Până și cea mai puternică armură nu poate proteja cea mai slabă dintre creaturi. Pe tine te-a protejat, nu-i așa? Cine distruge pe cine acum? Mico? Poate că nu te-ai înșelat în privința pământencei. Cred că știi că eu l-am doborât pe Cliff Jumper, nu așa? Mare scofală! Eu l-am suflat pe Hard Shell. Retragerea! Au fugit cu osul. Hei, ai fost de nota 10, puștoaico, ca un distrugător adevărat. Și vreau să-mi amintesc de noi exact așa, înainte să dea rugina în noi. Ce? Unde pleacă Wheeljack? Singur. Din nou? Jackie tocmai a spart gașca.
Au dublat actorii Ionuț Ionescu, Alexandra Radu, Constantin Lupescu, Anca Iliese, Raluca Botez, Olimpia Mălai, Viorel Ionescu, Vlad Corbeanu, Ionuț Grama, Doru Cătănescu și Adrian Venete. Traducerea Olimpia Mălai. Regia artistică Alexandra Radu. Echipa tehnică Ovidiu Mitrică și Claudiu Bodruc. Versiunea în limba română a fost produsă de SDI Media în studiourile Fast Production Film.